vreau să o ard, hai pui, că-i mi-a colțit un gând. Îl doresc pe Ghiță, că Ghiță-i pun la pat. Eu nu l-am încercat, dar mi-aș dori să o fac. Ar fi o visă greu, cu statutul meu. Vreau să-mi o trag și eu, că port o mare vină. Sunt singura virgină. Ori ia-mă, ori nu, ori ești virgin și tu. Eu te sun să zic ceva, Ghiță, fă-mă fată rea. Ghiță, ai du-mă într-un club de viță, să mă fac risă și apoi goală dansez. Dar numai când dansează crudul, de obicei la alții împoală cine mai e virgină ca și mine. Nu în showbiz nu mai e nimeni. Ghiță, arată-mi tu o fată mare, ce vrea să facă așa de tare. Hai să fii crudu și oleo,